Tastatură mecanică cu suciuri roșii la 40 de lei. Mi se pare foarte ieftin. Să arătăm și care e pe site. Aceasta este de la A+, o firmă ieftină de produse ieftine precum Miria. Este A+, canul 81. Eu am găsit-o la 40 de lei atunci la EMAG. Momentan că e 45. M-am gândit că nu e mare lucru de capul ei la prețul ăsta, că se strică repede, etc. etc. Dar am zis să o testez la 40 de lei. Și am zis pentru sunet facem o comparație între tastatură cu membrană, care este aceasta, Trust GXT 830 Avon, între tastatura mecanică în cauză A+, K91 și chiar și un mouse de la Miria, care este gaming, care este foarte bună, l-am de 3 ani și nu are nicio problemă, este RGB, are DPI 4000 maxim și are un pulling rate de 1000 de Hz și merge superb. Deci putem să găsim produse bune și de la firme care vând genul ăsta de produse mai ieftine. Ok. Și facem așa. Deci aceasta este tastatura Trust. Și aceasta este mecanică. Spațiul trebuie să fie mai gălăgios. Cam așa se aude când te joci pe membrană. Așa se aude cum te joci pe această tastatură mecanică. Și gălăgia la mouse, comparativ cu cele două. Deci, membrană. Mecanică. Membrană. Mouse. Ok, deci acum să arătăm. Poate mulți vor să vadă exact suciul. Acesta este. Am stins iluminarea la tastatură ca să se vadă mai bine suciul.
un switch liniar. Resetarea la această tastatură se face din tasta Fn și Escape. Apăsăm Fn și Escape. Pentru mine e foarte luminos, e prea luminos. Așa că o să dau din Fn și săgeți. În sus se dă luminositatea la maxim și în Fn săgeată jos la minim. O las la a doua treaptă. Această bandă, pe mine personal mă deranjează, e prea puternică, prea... Dacă apăsați pe Fn page down, scade luminositatea până rămâne așa. Aici niște taste multimedia. Așa. De pe tasta Fn și tastele 1, 2, 3, 4 încolo există niște moduri de iluminare gaming. Apăsăm așa Fn și tasta 1. Acesta este modul. Fn 2. Fn 3. Fn 4. Fn 5. Fn 6. Fn 7. Fn 8. Fn 9. Atât. Dacă apăsați acum pe acest buton, o să dați drumul la modurile de iluminare a tastelor. Deci asta e prima variantă de iluminare. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 și astea au fost. Eu să reglez din Fn și tasta jos la prima, a doua treaptă.
Deci după o lună jumate, aproape 2, care am folosit această tastatură, încă nu i-am găsit vreun defect, îmi place cum merge, merge finus, frumos. Depinde acum de fiecare persoană în parte cum gândește. Singura chestie pe care am observat-o după aproape 2 luni de folosință este că la acest buton acesta, vedeți, nu mai are luminozitate. Deci la maxim. Și asta ar fi cam singura problemă. În rest merge perfect. Orice buton este funcțional. Bine, nici n-am dat în ea, n-am lovit-o, n-am trântit-o, n-am... E frumoasă, elegantă, materiale de calitate într-adevăr.